O femeie din Drobeta, Turnu Severin, a vrut să se arunce de pe un bloc de 10 etaje situat pe bulevardul Tudor Vladimirescu în decursul zilei de ieri. Aceasta a amenințat că se aruncă din motive personale, însă a fost salvată la timp de jandarmii mehedințeni. Atenția jandarmilor din cadrul detașamentului mobil a fost atrasă de o persoană care se afla pe un bloc de 10 etaje din zona cartierului Cet Nord din Drobeta Turnu Severin. Aceștia și-au dat seama că este o situație în care minutele sunt esențiale și au acționat ca de fiecare dată rapid și în echipă. De asemenea, la acțiunea de salvare au participat pompierii din cadrul detașamentului din municipiu, dar și poliția. În cursul zilei de marți, la solicitarea jandarmilor mehedințeni, pompierii din cadrul detașamentului Drobeta Turnu Severin au intervenit pentru salvarea unei persoane care amenința că se aruncă de pe un bloc cu 10 etaje din municipiul Drobeta Turnu Severin. La locul evenimentului au fost mobilizate și efective ale poliției. Femeia a fost convinsă să coboare și a fost evaluată medical de paramedicii SMUR. Ulterior, aceasta a fost transportată la spital. Trei jandarmi au rămas jos, încercând să vorbească cu femeia care spunea că se aruncă de pe bloc. Unul dintre jandarmi a urcat rapid pe acoperișul blocului. În momentul în care a ajuns lângă ea, a observat că avea un cățel în brațe și era foarte agitată, amenințând că se aruncă din cauza unor probleme personale. Acesta a convins-o să-l urmeze, să se îndepărteze de pe marginea acoperișului și a ajutat-o să coboare în siguranță. Un echipaj din cadrul jandarmeriei Mehedinți a intervenit ieri pentru salvarea unei persoane care a amenințat că se aruncă de pe un bloc de 10 etaje din municipiul Drobeta Turnu Severin. Prezența de spirit a colegului nostru și dialogul purtat cu femeia respectivă au determinat pe aceasta să se îndepărteze de marginea acoperișului și să renunțe la gestul necugetat. Femeia a coborât în siguranță, ulterior a fost preluată de un echipaj SMUR și transportată la Spitalul Județean pentru efectuarea de investigații suplimentare. Pe timpul intervenției jandarmilor, la fața locului au fost prezenți polițiști și pompieri pentru a acorda sprijin. Acest incident s-a sfârșit cu bine datorită forțelor de ordine. Aceștia au oprit-o la timp.